Și tu ai această problemă, îți ții mereu cerceii așa și tot timpul îi pierzi, niciodată nu găsești perechea favorită și mereu sunt desperecheați? Hai să-ți arăt un truc simplu cum poți să-i faci ca să fie ordonați. Una dintre variante este următoarea. Dacă cerceii au prindere de tip fluture, atunci scoți prinderea de la un cercel și bagi al doilea cercel prin prinderea primului, exact așa cum fac eu în clip. A doua variantă este să iei o bucată de pânsă de organza sau orice fel de material și să prinzi cerceii unul câte unul în pereche. La final vei avea o bucată de material pe care sunt puși toți cerceii tăi și așa nu îi vei mai pierde. Iar a treia variantă pe care ți-o propun este să păstrezi cartonașul pe care vin cerceii puși în colete. Falo pentru mai multe idei și trucuri de organizare de bijuterii. Te pup!